Nu cu mult timp în urmă, cu toții am văzut incendiile furioase din pădurea amazoniană din Brazilia. Institutul Național de Cercetări Spațiale din orașul brazilian San José dos Campos a raportat în 2019 izbucnirea a 80.000 de incendii până în luna august. În tot acest timp au mai fost incendii sălbatice și în Bolivia, Paraguay și Peru. S-a estimat că 906.000 de hectare de pădure au fost pierdute datorită incendiilor. Aceste evenimente au avut efecte devastatoare asupra comunităților de indigeni din zonă, însă alături de ei cine a mai avut de suferit? Nu cred că mai este nevoie să menționăm că pădurea amazoniană acoperă o suprafață de teren extrem de mare. Majoritatea se află în Brazilia, aproximativ 60% din totalul pădurii, însă acoperă de asemenea o zonă destul de mare din Peru, Columbia și părți mici din Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname și Guyana franceză. Pădurea amazoniană se întinde pe o suprafață de 5,5 milioane de kilometri pătrați. Este cea mai biodiversificată pădure din lume și s-a estimat că sunt în jur de 16.000 de specii de copaci și până la 390 de miliarde de pomi pe toată suprafața pădurii. Însă, bineînțeles, numărul acesta este estimativ, nimeni nu a măsurat fiecare copac în parte până a ajuns la cifra de 390 de miliarde. De asemenea, acolo trăiesc în jur de 40.000 de specii de plante, 2,5 milioane de specii de insecte, 1.294.000 de specii de păsări, 427 de specii de mamifere, 248 de specii de amfibieni și 378 de specii de reptile. Nicăieri în lume nu s-a mai întâlnit această biodiversitate de organisme vii în cadrul unui singur complex ecologic. Însă acest complex devine din ce în ce mai mic datorită intervenției omului asupra ecosistemului. De-a lungul anilor, oamenii au tăiat părți mari din pădure în scopurile dezvoltării, așezărilor umane și nu numai. Această acțiune de tăiere a copacilor în cantități masive se mai numește și defrișare sau despădurire. A dispărut atât de multă pădure încât poate fi văzută din spațiu. Scopul principal pentru care defrișările masive au loc este pentru a lăsa loc pășunilor pentru vite, însă acel teren mai este folosit și pentru fermele de soia, foraj minier, revendicări funciare, exploatări forestiere și așa mai departe. Oamenii de știință sunt îngrijorați de punctul critic la care se va ajunge în viitor pentru că majoritatea cercetătorilor au declarat că defrișările accelerează încălzirea globală. Înainte să ajungem la impactul global, trebuie să ne gândim prima dată la efectele defrișărilor asupra populației indigene care trăiește în pădurea amazoniană. Cercetătorii vorbesc deseori despre evapotranspirație, care a fost descrisă drept transpirația plantelor. Atunci când pădurea transpiră, temperaturile scad, iar cum sunt din ce în ce mai puțin copaci și plante, cantitatea transpirației scade și ea, astfel zona respectivă se încălzește. Dacă luăm în considerare situația din prezent a încălzirii globale, alături de mai puțină transpirație a pădurilor, o să primim ca rezultat o planetă mult mai caldă. Poate că această creștere a temperaturii este mică pe scara de temperatură Celsius, însă are efecte negative uriașe asupra mediului înconjurător. După cum a scris un om de știință, creșterea temperaturii și seceta deja schimbă compoziția plantelor din pădurea amazoniană și mulți copaci vor dispărea datorită încălcării limitelor de defrișare. De asemenea, populația animalelor este și ea redusă, astfel efectele pentru populația locală de indigeni perturbă modul lor de viață. Există temerea că punctul critic pentru supraviețuitoare se va instala dacă temperatura medie va crește cu 3-4 grade Celsius. Acest lucru va crea în unele părți ale pădurii amazoniene un mediu asemănător cu cel din savana africană. Asta va distruge foarte mult din biodiversitate și va avea efecte devastatoare pentru oricine trăiește în aceste zone, însă experții spun că nu va afecta doar localnicii. Cu cât mai multă pădure amazoniană dispare, cu atât mai puțin din carbonul atmosferic este absorbit de aceasta, prin urmare este produs și eliberat în atmosferă mai puțin oxigen. Dacă toți copacii și toate plantele ar fi distruse brusc, miliarde de tone de carbon ar fi eliberate și am luat parte la o catastrofă globală fără precedent în istoria omenirii. Exact acest lucru se va întâmpla dacă un incendiu imens s-ar produce în pădurea amazoniană în urma unui conflict armat dintre mai multe state. De asemenea, trebuie să ne gândim ce efecte va avea tot fumul produs asupra oamenilor care trăiesc în vecinătate sau la o distanță mai mare.
Poluarea aerului ar fi atât de mare încât ar fi greu să respirăm, iar părăsirea locuințelor ar fi extrem de dificilă. Atunci când incendiile forestiere au izbucnit anul acesta, toată lumea, de la celebrități până la diferite organizații de știri, au declarat că plămânii planetei sunt distruși. Dar un cercetător a declarat pentru editura americană Forbes că există într-adevăr o problemă, însă este prezentă de foarte mult timp. Chiar dacă defrișările și incendiile izbucnite sunt o problemă uriașă, acel cercetător a spus că o problemă la fel de mare este și isteria provocată de oameni influenți asupra acestor evenimente. Forbes a publicat, împotriva imaginii create a pădurii amazoniene care, după cum afirmă, diverse persoane publice se află pe punctul de dispariție, un total de 80% din suprafața ei rămâne în picioare. Jumătate din pădure este protejată împotriva defrișărilor de legi federale. Unii oameni de știință au confirmat faptul că este o problemă mai mare dacă încălzirea globală ar avea ca rezultat izbucnirea mai multor incendii și în alte zone de pe planetă, însă, în prezent, majoritatea pădurii amazoniene este intactă și nu ar trebui să avem probleme mari la nivel global. Bineînțeles, este o cu totul altă problemă dacă locuiești într-o zonă din apropierea incendiilor. Astăzi încercăm să înțelegem ce s-ar întâmpla dacă ar avea loc aceste incendii violente provocate la scară mare de încălzirea globală, așa cum au declarat oamenii de știință. Ei bine, în 2019, revista Atlantic a scris: Amazonul nu reprezintă plămânii pământului și a subliniat că oamenii ar putea incendia fiecare copac de pe planetă și tot nu și-ar consuma toată resursa de oxigen. De fapt, diversi cercetători au declarat că pădurea din Amazon absoarbe la fel de mult oxigen pe cât produce, deci producția sa de oxigen per total ar fi zero. Acest articol susține că incendiile sunt o tragedie pentru că distruge biodiversitatea din zonă și ruinează comunitățile indigenilor, însă oamenii care se află la o distanță mare de pădurea amazoniană nu ar suferi atât de mult pentru că aerul nu se rarefiază, iar nivelurile de oxigen rămân neschimbate. Un alt om de știință a declarat într-un interviu: chiar și cele mai nechipzuite distrugeri asupra pădurilor din întreaga lume ar avea efecte mici asupra rezervelor de oxigen, deși cu siguranță o asemenea idioțenie de a distruge pădurile și ecosistemul la o scară mare ar fi o tragedie de nedescris. Un alt cercetător a fost întrebat ce s-ar întâmpla dacă toți copacii de pe pământ ar fi arși. Acesta a răspuns: practic nicio schimbare, generațiile tinere de oameni și-ar trăi viețile în mod normal, respirând aerul din jurul lor. Probabil alimentele ar fi mai greu de procurat, însă nu trebuie să ne îngrijorăm pentru fiecare gură de aer. Alți oameni de știință au intervenit și au declarat că avem oxigen suficient pentru a supraviețui în următoarele milioane de ani, pentru că acesta nu va părăsi atmosfera pur și simplu. Un alt cercetător a publicat: chiar dacă toată materia organică de pe pământ ar arde deodată, mai puțin de 1% din oxigenul planetei ar fi consumat. Deci, se pare că oamenii ar fi capabili să respire, dar defrișările masive vor avea un impact uriaș asupra lor, le va amenința direct viața sau modul de a trăi. Poluarea este mortală, așa că nu avem nevoie de mai mult fum în atmosferă, datorită indiferenței oamenilor de știință. Trebuie să menținem flora și fauna diversificată, trebuie să ne protejăm pădurile, la fel trebuie să protejăm și comunitățile care trăiesc în aceste păduri virgine. Însă, potrivit oamenilor de știință, ar trebui să privim cu scepticism atunci când cineva declară că oxigenul din atmosferă se rarefiază datorită incendiilor forestiere. Chiar în prezent, mulți cercetători cred că este necesar să luăm mai multe măsuri pentru a proteja pădurea amazoniană. Putem spera că tot răul provocat de incendiile din anul acesta vor fi benefice pentru mediu, iar pădurea se va regenera ușor. Voi sunteți de acord cu declarațiile cercetătorilor? Dacă aveți orice altceva de adăugat, vă aștept în rubrica de comentarii. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut, nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!